Bine v-am găsit! Vă prezint un filmuleț pentru cei ce cred și pentru cei ce nu cred, pentru că sunt mulți care nu cred și normal fiecare este liber să creadă ceea ce vrea și cum vrea, să gândească liber, care nu cred că o instalație fotovoltaică off-grid, căci eu am o instalație fotovoltaică off-grid, adică nu export în rețea, și spun mulți, nu merită, domnule, nu merită investiția, nu merită. Bun, fiecare este liber să creadă sau să nu creadă. Aici avem un releu care monitorizează consumul din rețea, deci monitorizează rețeaua. În același timp, eu vi l-am prezentat de multe ori și ne protejează casa de fluctuații de curent, de tensiune, mai bine zis. Aici avem contorul de la furnizorul de electricitate, PPC în cazul meu, fostul Enel. Vedeți că acolo am un consum, stânga-jos, 51.042 kW, da? Eu am făcut niște calcule între timp. Filmez cu un telefon nu prea bun la cameră, pentru că telefonul meu am aplicația pe el și trebuie să vă arăt și aplicația. Nu puteam în același timp și să deschid aplicația și să filmez în același timp. Deschidem aplicația acestui releu care este deasupra contorului și care monitorizează rețeaua. Ne vom duce la consumul pe luni. Consumul pe luni și o să mergem începând cu octombrie. Pentru că dacă voi ați urmărit filmulețele mele celelalte două cu același consum din rețea, o să vedeți cât am consumat în vară, adică 0 W sau 0 kW din rețeaua națională. Aici avem luna octombrie, da? În octombrie am consumat 10 W, da? Am făcut aici un calcul, 10 W, da? Octombrie. În noiembrie, să dăm în față, în noiembrie, vedeți aici, noiembrie 2024, am consumat 3,580, da? 3,580 în noiembrie, da? După aceea mergem în luna decembrie 24. Ei, aici am consumat 45 de kW,400, adică 45 de kW și jumătate. 45-400, da? Aici o să fie o mică rectificare. Bun, în decembrie. Și atunci, ianuarie 2025, da? Aici am consumat 2 kW, 40 de W și eu am notat aici 2 kW, 10 W. Deci ar trebuia 40, diferență de 30 de W. Toți W-ții ăștia sau kW ăștia adunați împreună din octombrie, consumul toamnă, iarnă, până în momentul de față, totalizează 51 de kW, da? Diferența cei 30 de W acolo, mă rog. Dacă o să vă uitați în filmulețele mele, o să vedeți acest index pe contor în filmulețe, făcute acum 4-6 luni când le-am făcut eu, și o să vedeți contorul 22721. Iar astăzi contorul este 22775. Deci 22775, da? 22775. Și în primăvară am avut 22721 în primăvară. Făcând acest calcul, avem în total 54 de kW. Deci o diferență. Socotiți și voi. Acum, ori releul meu nu monitorizează 100% bine, pentru că nu e omologat, să zicem, și să zicem că acest contor de la furnizor este omologat, dar poate și contorul lor să fure, nu? Și poate a furat și el. Poate mi-a furat acolo 3 kW. Și dacă face la fiecare așa, se adună, nu? Mă rog, nu e o valoare mare. Dar totuși, zic eu, că la un consum așa mic, să fie o diferență la 50 de kW, să fie o diferență de 3 kW între ce monitorizez, nu fie el a meu bun, dar nu bag mâna în foc nici pentru contorul lor.
De ce am consumat în decembrie așa mult? Pentru că în decembrie este cea mai proastă lună din an în fotovoltaic. Deci luna decembrie. Poți să ai câte panouri vrei, pentru că ziua este foarte mică, noaptea foarte mare, foarte lungă, radiația solară de asemenea foarte slabă. Dacă ai noroc să fie soare, sunt foarte puține ore de soare și nu ajungi să faci mare lucru, mare brânză. Eu de obicei produc în lunile bune mai mult de 400 de kW pe lună. Deci produc. Și în decembrie am reușit să produc doar 126 de kW în decembrie din fotovoltaic. Și în lunile trecute, în octombrie, de exemplu, am ajuns la aproape la 400 de kW pe lună. Nu mai vorbesc de mai, iunie, iulie. Ați văzut poate în filmulețele mele. Deci eu vă spun că o instalație fotovoltaică merită, fraților. Merită. Vă spun că merită. Sunt mulți care nu cred, mă rog, fiecare, cum am spus și repet, este liber să creadă sau să nu creadă. Vedem aici acest 51 de kW, că îl avem și pe acest releu sau pe monitorul acestui releu. Aici vedem acei 51 de kW consum din rețea. În momentul de față nu folosesc din rețea pentru că, v-am zis, chiar dacă afară e o zi foarte proastă, astăzi a fost o zi foarte proastă, radiația solară foarte mică, foarte slabă, n-am avut soare deloc, dar totuși am reușit să mă uit să văd, să vă arăt și pe aplicație cât am reușit să fac astăzi. O să deschidem aplicația invertorului, una din aplicații de fapt, una din aplicații. Durează un pic până trebuie să mă loghez, să ajung la acel meniu din aplicație și vedem pe luna ianuarie. Aici pe luna ianuarie avem un grafic pe zile. Avem un grafic pe zile. În data de 1 am produs aproape 8 kW, 2 aproape la fel, aproape 8. În data de 3 mai puțin, că a fost o zi urâtă, probabil, adică nu cu sigur. În zilele următoare la fel, tot în jur, hai să zicem să fie 8 kW, deși au fost peste 8 kW. În cealaltă zi, la fel, aproape 4, următoarea zi mai mult, că a fost o zi probabil cu soare, în cealaltă zi mai puțin un pic. Ce mai puțin am produs în luna asta în data de 10 ianuarie, pentru că am avut o zi foarte proastă, a fost și zăpadă, mi-au umplut panourile cu zăpadă, cred că am produs vreo 600 de W, dacă nu mă înșel. Ieri am produs foarte mult pentru luna asta, aproape 14 kW, astăzi am trecut de 4 și un pic. O să deschidem aplicația în aplicație și pe lună, producția pe lună și vedem aici. Deci azi am produs, de fapt astăzi, luna asta am produs 84 de kW. Ca să mergem pe luni, deci astăzi, am produs 431 kW. Deci 4 kW aproape jumate. Deci asta am vrut să vă arăt. Anul trecut, în ianuarie, n-am produs așa mult, vă spun sincer, că n-am produs. În 2023, de fapt nu anul trecut, în 2023 am avut, chiar de atunci din toamnă, instalat invertorul, bancul de baterii de 5 kW și am produs lunile alea, octombrie, noiembrie, decembrie, 320 de kW, deci a fost puțin. Cel mai mult am produs anul trecut, că a fost anul plin, am produs aproape 3377 de kW. Și dacă ne uităm pe luni, pe 2025, pe luni, o să dăm aici pe 2025, aici avem luna
care vă povesteam, luna decembrie. Am avut puține zile în care am produs ceva mai mult. Restul a fost foarte puțin, deci luna decembrie. Asta e luna decembrie. Nu avem ce să facem. O să mergem în lunile următoare. La fel, vedeți aici, vreau să văd lunile de vară, luna august. Aici, la sfârșitul lui august, am fost în concediu. De-aia o să vedeți producția asta mică. Aveam 2 stringuri, adică am 2 stringuri și atunci am avut două stringuri. Aici nu mai avem nimic, a 7-a 2024, văd că nu mai arată nimic. Și aplicația nu face aplicația ceva prostii. Și uite că nu pot să vă arăt. Deși pe luni am a 4-a, uitați luna 4-a, 2024. Uitați luna martie, a 3-a, 2024. Atunci am început să am și cel de-al doilea string. Luna februarie aveam doar un string anul trecut. Deci era doar un string și să vă arăt luna ianuarie anul trecut. Dacă avem ceva înregistrat, da, uitați luna ianuarie anul trecut. Aici nici nu am înregistrări, pentru că am avut ceva probleme la instalație atunci și am produs destul de puțin. Am produs începând cu data de 9. Am produs pentru că am avut ceva probleme la instalația fotovoltaică. Vedeți, energia produsă anul trecut, pe luna ianuarie, am avut 82 de W. 82 de kW. Și aproape că eu am ajuns în luna asta până în data de 12 să produc cât am produs în totalul lunii ianuarie anul trecut, pentru că atunci aveam, cum am zis, un singur string. Puterea instalată era mică, era 3 kW și jumate. Cu acestea fiind zise, eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. Vedeți și aici data de 12 ianuarie 2025, ora 3:30. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și haideți, fraților, credeți totuși că merită o instalație fotovoltaică când îți produci tu curent și nu mai depinzi de nimeni. Pentru că o să ziceți, 68 de bani sau cât e kilowatul, nu mai știu. Da, dacă o să cadă plafonarea, probabil că o să crească și prețurile și atunci poate ne schimbăm părerea. Unii dintre noi. Să fiți sănătoși!